Bună, sunt Vanessa și astăzi am venit cu un nou episod care va fi cu noi numele Lucruri cu Violeta. Acestea sunt lucrurile noi. Hai să începem cu această șapcă. De fapt, asta e veche, doar că vi-o arăt acum că am montat-o. Am montat-o de mult timp, dar am scris și eu câteva lucruri cu Violeta și doar acum o să vi le arăt. Aici este Violeta, aici scrie Violeta Live și așa arată. Este super duper drăguț. Adică drăguță, șapca. Și îmi place foarte mult. Bun. Acum, ăsta vi l-am arătat, are ceva nou înăuntru. Această foicică, care am prins-o de la școală, și aici arată dacă vrei să faci poză cu Violeta. Dar eu nu mi-am făcut-o, că nu mi-a plăcut, dar bine. Este Violeta și o fetiță. Dar tu aici poți să fii tu. Aici poate să fie persoana respectivă care vrea poza. Bun, și mai am această poză care eu pun aici. Aici este părul meu cu spargățelul meu. Și o să mai pun eu poze prin album, că nu am fotocarduri. Iar în fine, acesta este poza cu Violeta. Așa arată. Cu Martina Stoițel, de fapt. Și îmi place foarte mult. După aceea am revista din sezonul 3, revista numărul 5. Așa arată, pe față este cu Cami și cu Fran și pe spate arată așa cu Violeta. Aici este un poster cu Ruheru, cu prințul, interviu. Să o descoperim împreună. Pagini de jurnal. Texte și jocuri, ce eroină ești tu. Posterul. Sezonul 3 este super distractiv. Neventre Nicolas. Fashion Cam No Look Nati. Texte și jocuri, ce perioadă ți se potrivește. Interviu exclusivitate cu Samuel. Din inimă, să fim voluntari. Mă scuzați, aici este cu Samuel, dar și aici este posterul cu fetele. Violeta, Cami și Fran. Și aici, din inimă, să fim voluntari. Bun. Modă și stil, Friendly Trio. Stilul Friendly Trio. Toate jocuri, să ne jucăm. Și următorul este numărul 6, pe care o am și o să vi arăt chiar acum. Aceasta este revista numărul 6, așa arată pe față și așa arată pe spate. Relaxare Nicolas, Jorge și Ruheru. Aici este profil personajelor cu prințul. Interviu exclusivitate cu Priscila, adică Florencia Ortiz, care joacă rolul Priscilei. Să ne distrăm, întinde vopseaua. Pagini de jurnal, lumea se mișcă. Ce fel de artist ești tu, teste și jocuri. Posterul, îmbrățișare de la Ludovica și Diego. Blocul de desen, copii color. Aici trebuie să desenezi tu pe viață și aici trebuie să faci tu un desen cum vrei tu să arăți dacă ai fi un artist. Aici teste și jocuri, fototest. Entry Priscila. Posterul cu Ludmila și cu Violeta. O sărutare de la Mercedes și Martina. Interviu exclusivitate, un tigru deslănțuit. Modă și stil la 4 ace. Croieli clasice. Ce tip de rochie preferi? Teste și jocuri.
Aici un poster cu Leon, Violeta și Diego și la sfârșit următoarea revistă, numărul 7. Acum am albumul de acțibililor din sezonul 3, este foarte drăguț și aici am o cutie cu dublurile, am lipit dublurile, nu sunt toate, că mai am 3. Această dublură care de la album, aceasta cu Matia și cu Jade, aceasta cu Camila și cu Fran, acesta cu Violeta, aici cu Violeta, aici este, nu este acțibil, este pliculețul, aici este Lumina, aici este Priscila și Herman. Așa arată cutia. Și când o deschizi, are aici poza cu Ludmila pe capac. Bun, în interior am aceste două foi mai micuțe care le-am primit la album. Aici este un formular ca să-l completezi dacă mai lipsesc acțibiluri, maxim 20, și poți să le comanzi. În interior mai am aceasta cu Violeta, dublurile, aceasta cu Violeta, aceasta cu Violeta și aceasta cu Leon. Celelalte vi-am zis că le-am lipit. Am acestea care sunt de la acțibilduri și pliculețele goale. Toate sunt absolut la fel. Bine, acum să trecem la album. Așa arată pe față. E super drăguț. Așa arată pe spate. A costat 4,90 lei. E de la Panini și e din sezonul 3. Bun, hai să-l răsum împreună. Aici trebuie să scrii pe perechile tale preferate de la 1 până la 8. Prima pagină este așa. Aici acțibil, să știți. Următoarea pagină este așa. Făctură în montai rus, cu Leon și cu Violeta. Se lasă cu scandal, cu Diego și Violeta. Ce romantic, cu Marco și cu Francesca. Un sentiment ciudat, cu Diego și cu Fran. Prietene pentru totdeauna, cu Violeta și cu Francesca. Aici este un acțibil. Așa sunt toate acțibilurile. Prietene sau rivale, cu Ludmila și Violeta. Aici este tot un acțibil. O potrivire perfectă cu Fran și Cami. S-a născut o iubire. Cel mai bun tată din lume. Un duo dinamic. Aici este acțibil cu Jade, să știți. O combinație câștigătoare. Și aici este acțibil. Uitați, să vedeți și urma. Precum câinele și pisica. Aici este acțibil. Dragoste cu năbădăi. Un nou rival. 1 milion de mulțumiri din inimă. Asta e ultima pagină și acestea sunt băieții și Violeta. Și aici trebuie să expediezi 15 piculețe goale, să le dai la această adresă
și cu aceste 15 pliculețe să mai dați împreună cu o scurtă scrisoare, să mai dați cu maxim 100 de cuvinte, deci împreună cu o scrisoare și cu pliculețele să expediați la această adresă și poți să câștigi 2 bilete la concertul Violeta din București. Bun? Acum să vă arăt afișul, așa arată pe față și așa arată pe spate. Bun? Și așa arată în interior. Aici este Ludmila, Violeta și Francesca, Violeta și Nati. Așa, acțiunile acestea le am pe prima parte și pe a doua parte am acesta cu Leon, acesta cu Violeta și Leon, acesta cu Violeta și Francesca și acesta cu Maxi. Și cam asta a fost tot. Dacă vi-a plăcut, dați un like, un comentariu mai jos și un subscribe.